Videoclipurile pe care le vezi acum sunt generate cu Seedance 2.0 în Hixfield și în momentul ăsta genul acesta de content devine viral peste tot pe social media cu milioane de vizualizări, fără cameră, fără filmări complicate, fără echipe de VFX. Știu, sună ireal, dar exact asta o să-ți arăt astăzi. În sfârșit, Seedance 2.0 a apărut, iar în clipul acesta o să testăm modelul pe bune și o să vedem de ce este capabil cu adevărat. Mai exact, o să generăm 5 formate virale pentru social media, iar pentru fiecare o să primești promptul Fight, Transformation, Product, POV și Animation. Iar dacă rămâi cu mine până la final, o să-ți ofer cadou și ghidul complet pentru Seedance 2.0. Este foarte important să înțelegi de ce Seedance 2.0 este atât de puternic. În primul rând, are funcția de multi-reference, ceea ce înseamnă că nu mai trebuie să-ți pierzi timpul cu start frame și end frame. În Hixfield poți combina până la 9 imagini de referință, până la 3 clipuri video și 3 fișiere audio, toate în aceeași generare. Modelul citește automat rolul fiecărui input. Asta înseamnă că poți să pregătești scena, să adaugi personajele și referențele vizuale, iar Seedance 2.0 se ocupă mai departe de încadratură, flow-ul scenei și stilul de editare. Înainte să mergem mai departe, dacă vrei să testezi Hixfield gratuit, găsești linkul jos în descriere. Și cam așa arată interfața Hixfield. Dacă n-ai mai folosit niciodată această platformă, stai liniștit, pe canal avem un tutorial despre Hixfield complet, de la zero, foarte bine detaliat, unde îți arăt tot ce trebuie să știi. Astăzi o să trecem direct la Seedance 2.0 și ca să facem asta trebuie să mergem în meniul de sus, mergem la video și avem aici Seedance 2.0. Dăm click. După cum puteți vedea, interfața video este foarte simplă, adică tot ce ne interesează este în partea stângă și hai să le luăm acum pe rând. Odată ce avem Seedance 2 selectat, după cum puteți vedea, în partea de sus avem Discover Preset și dacă dăm pe Explore, putem să găsim câteva preseturi pe care le putem folosi în generările noastre. Da, în cazul nostru nu ne interesează neapărat aceste preseturi, dar e bine să știți de ele. După care, în partea de jos avem Upload Media și după cum puteți vedea scrie Image, Video or Audio, ceea ce e incredibil, adică până acum nu puteam să facem asta, chiar și Kling 3.0 Omni avea această posibilitate, dar nu puteai să încarci fișiere audio, de exemplu, acolo. Și nu era la fel de bun ca Seedance 2.0. Deci, practic, nu mai suntem legați de start frame, end frame și chestii de genul ăsta, cum putem încărca imagini de referință. Și hai să luăm primul nostru exemplu și anume Fighting Scene sau vrem o scenă de luptă ceva. Și dacă dăm click pe Upload Media, aici putem să încărcăm imaginele noastre sau să încărcăm generări pe care le-am făcut în Hixfield. O chestie de care trebuie să țineți cont când folosiți Seedance 2.0 este că are nevoie să facă o verificare pentru personajele realiste care au față. Da? Deci, de exemplu, cum ar fi character sheet-ul acesta pe care o să-l folosim imediat cu mine ca și Morpheus. Pentru a-l folosi putem să tragem drag and drop pe Upload Media. Sistemul trebuie să se asigure că fața, da, uite, checking content, fața acestui personaj pe care eu l-am încărcat nu este o persoană publică, nu este un caracter dintr-un film, adică IP-uri sau așa mai departe, copyright content în mare parte, pentru că Seedance 2.0 a avut probleme în direcția asta. Deci nu vă panicați, prima dată trebuie să vă verifice conținutul și după aia puteți să-l folosiți. Acum eu deja am încărcat imaginea asta odată, ca să nu mai stăm să așteptăm, de fapt am încărcat toate imaginile pe care urmează să le folosim. Este aici, da? O să folosesc acest character sheet cu mine ca și Morpheus și am pregătit și acești agenți cu care o să mă lupt eu, da? Putem să încărcăm și un fundal sau o scenă, dar Seedance 2.0 trebuie să țineți cont că este foarte bun creative director și în cazul în care nu aveți neapărat o preferință anume, el știe foarte bine să aleagă o scenă care se potrivește promptului tău, să zic așa. Uite, a reușit și imaginea, este eligibil, da? Eu o să-i dau delete că o am deja de câteva ori încărcată. Totuși, dacă vrem să mergem pe stilul clasic cu start frame și end frame, dacă mergem cu clicul pe imagine, după cum puteți vedea avem aceste 3 puncte, dăm click și putem să selectăm această imagine ca și start frame sau end frame, da? În cazul nostru nu avem nevoie de așa ceva, dar doar trebuie să știți că este posibil. Bun, mai departe, bineînțeles, avem promptul pe care o să-l scriem imediat și avem și elemente în cazul în care vrem să folosim personaje pe care le avem deja create. V-am arătat asta în tutorialul Hixfield. Mai departe putem să selectăm dacă vrem să generăm audio sau nu.
În cazul Seedance 2.0, generările audio costă la fel ca și cele fără generare audio. În cazul Kling 3.0, dacă opreai sunetul, să zic așa, era mai ieftin. Dacă mergem mai jos, putem să selectăm modelul, bineînțeles. În cazul Seedance 2.0 avem așa, Seedance 2.0 normal, care performează mai bine, bineînțeles, decât Seedance 2.0 Fast, dar Seedance 2.0 Fast este o alternativă mai ieftină, care poate scoate niște rezultate poate puțin mai slabe, dar uneori nu ai nevoie de cele mai bune rezultate. Dacă nu ai scene complexe și așa mai departe, poți să folosești Seedance 2.0 Fast fără probleme. Diferența de preț ar fi cam așa. Acum noi avem o reducere pe Hixfield, nu știu, o are toată lumea din câte știu. În loc să coste 90, costă 75. Dar Seedance 2.0 Fast costă 53 de credite pentru același tip de generare. Diferența mai este că Seedance 2.0 Fast nu are 1080p, pe lângă Seedance 2.0 care are și varianta de 1080p, bineînțeles e foarte scumpă. Eu nu o să folosesc astăzi 1080p pentru că e mult prea mult pentru mine. Și acum haideți să generăm și prompturile și să vedem cum putem să scoatem videoclipurile alea mișto cu Seedance 2.0. Eu am făcut un custom GPT, dacă rămâi până la final o să-ți ofer și ție ghidul complet pentru Seedance 2.0 și cu el o să poți să-ți creezi și tu acest custom GPT care este capabil să scoată prompturile perfecte pentru Seedance 2.0. În cazul nostru o să folosim cele două imagini pe care vi le-am arătat și anume character sheet-ul cu mine ca și Morpheus și a doua imagine cu agenții pe care o să-i luăm la bătaie, să zic așa. Eu o să-i dictez lui ChatGPT, dar voi dacă folosiți Claude sau Gemini sau habar n-am, puteți să scrieți liniștiți. Și asta i-am spus lui ChatGPT, ajută-mă te rog cu un prompt pentru Seedance 2.0 în limba engleză, unde avem personajul din imaginea 1 care se luptă cu personajele din imaginea 2. Mare atenție, vreau ca personajul din imaginea 1 să nu se repete și aș vrea să avem o scenă de acțiune, da? În care personajul din imaginea 1 încearcă să fugă de cele 4 personaje din imaginea 2, dar ajunge să se lupte foarte intens. Close combat, camera movement foarte dinamic. Vreau să avem diferite încadraturi, vreau să vedem intensitatea acțiunii, trebuie să transpui asta în stilul de editare, trebuie să transpui asta în stilul cinematografic. Vreau să avem 15 secunde de acțiune, ca și scenă avem un interior, așa aici m-am încurcat eu când am zis. Locația unde se întâmplă totul trebuie să fie un interior. Lumina dramatică, ca și cameră folosim un IMAX camera de 75 de mm. Vreau să pară că este un film de acțiune profesionist, unde putem să folosim diferite stiluri de luptă. Poți să vii tu cu ele. Deci eu i-am zis efectiv asta, i-am dictat, adică i-am spus asta, n-am stat să scriu, de asta poate sună un pic mai ciudat și el a venit cu un prompt de genul ăsta. Ca să înțelegeți, voi nu trebuie să știți să generați prompturi. De asta ce o să vă dau la finalul videoclipului o să vă ajute enorm, pentru că voi trebuie să-i cereți ceva ce aveți nevoie, știi? Și el vine cu structura promptului, după cum vedeți, fiecare imagine ce reprezintă, stilul, durată, timestamps și așa mai departe, un prompt foarte bine structurat pentru Seedance 2.0. Îi dăm copy și pur și simplu dăm paste aici în Hixfield. Verificăm că toate setările sunt corecte, avem imaginile corecte, promptul corect cu elementele selectate, da? Cum avem aici, da? După care audio, foarte important, dacă tot îl plătim să-l și avem. Modelul verificăm că este cel corect, 15 secunde, eu vreau 16 pe 9, 720p, da? Și dăm generate. Și avem și rezultatul nostru, hai să vedem cum a ieșit. Wow! Deci dacă ați folosit AI până la Seedance 2.0, ați fi înțeles că dacă voia să generați ceva de genul ăsta era aproape imposibil. Adică se vede cât de mișto sunt scenele astea de luptă. Într-adevăr, a avut acolo o fază când a scos pistolul, așa zici că era la CS și a schimbat arma, știi? Dar în rest, foarte mișto, adică
N-am cuvinte efectiv, să ziceți voi în comentarii ce părere aveți. Acum aș vrea să mergem mai departe cu următorul exemplu și aș vrea să facem un fel de transformare. Și o avem pe Ale. Ale este personajul din AI Influencer Pro, cursul unde te învăț cum să generezi content cu AI de la zero, te iau pas cu pas. Dacă vrei să intri în AI Influencer Pro și să înveți într-adevăr cum să folosești AI ca un profesionist, găsești linkul jos în descriere. Ale o să se transforme și o să poarte acest costum pe care l-am generat cu Soul Cinema și o să se lupte cu unul dintre acești roboți. Fie acesta, fie acesta. Mie ăsta mi se pare mai interesant, așa că hai să trecem direct la generări. Mergem pe Upload Image și deja, după cum puteți vedea, avem imaginile încărcate. Perfect! Și am pregătit deja și promptul, îl avem aici. Da? Cam așa arată. Dăm copy, pur și simplu paste, verificăm din nou că toate setările sunt corecte, da, verificăm și promptul că e ok, setările din nou sunt aceleași și dăm pur și simplu generate. Un lucru foarte important de care trebuie să țineți cont este că nu puteți să folosiți nici măcar în prompt IP-uri sau caractere copyright sau referințe copyrighted, pentru că în felul ăsta cel mai probabil generările video o să vă dea failed. Și hai să vedem cum arată și acest exemplu. Hai să vedem de la început că avem un opening mișto aici. În New York, efectiv. Oh my god! God damn! Bro! Băi, deci mi-au tot apărut, până să apară Seedance 2 să fie disponibil global, deci mie mi-au tot apărut videoclipuri de genul ăsta pe TikTok și aveau milioane de vizualizări. Deci, man, băi, ăsta e scenă Marvel, efectiv. Deci dacă știi să folosești Seedance 2.0, poți să faci ce vrei tu, efectiv. Hai să mai urmărim o dată asta, că e mult prea mișto ca să nu-l urmărim. Doamne! Cum arată și transformarea asta în nanoboțe, așa mișto, da? Deci asta e ceva mai SF, dar următorul exemplu va fi un UGC video, da? Vreau să promovăm tot cu personajul nostru din AI Influencer Pro, dar de data asta are alt outfit, da? Și avem un character sheet, ceva de genul acesta, cum am avut prima dată. Aș vrea să fie în locația din imaginea 2, da? Care este aceasta? Și să promoveze produsul din imaginea 3, care e acesta. Și hai să selectăm aici prima dată personajul, după care punem locația și produsul, da? Și cam așa arată promptul, pentru că în acest exemplu vreau să vedem cum se descurcă și la vorbit Seedance 2.0, pentru că, nu știu dacă știți, dar din păcate Seedance 2.0 nu poate să vorbească limba română, ceea ce e, cumva cam toate modelele au probleme în a vorbi limba română, mai puțin VO 3.1. Dar noi în AI Influencer Pro am descoperit o metodă prin care putem să facem caracterele să vorbească în limba română. Da? Ați auzit bine? Asta e plusul dacă intri în AI Influencer Pro. Acum hai să vedem exact promptul dacă este pus ok. Avem imaginile în ordine exact cum am descris în prompt. 15 secunde sau de fapt stai să vedem, avem 15 secunde, da? De data aceasta o să avem un 9/16 și verificăm totul că este ok și dăm generate. Avem și rezultatul nostru. Hai să vedem despre ce e vorba. Wait, ai dreptate. Hai să punem pe full screen. Wait, you need to try this. Okay, I'm literally obsessed with this cream. This is honestly so good. It's super lightweight, but really hydrating. I use it on my face, hands, everything. I've been using it every day since I found it. I love it. Wait, you need to try this. Okay, I'm literally obsessed with this cream. Deci e prea bine, bro, cum a păstrat text, a păstrat consistența caracterelor, stilul de editare. Cam asta e nivelul cu Seedance 2 și trebuie să luăm în considerare faptul că videoclipul acesta a fost făcut dintr-un singur prompt. Atât.
un prompt și 3 imagini. Deci niciun start frame, niciun end frame, doar 3 imagini și un prompt. Nu știu, mie mi se pare crazy. Spuneți voi acolo în comentarii ce părere aveți și dacă vreți să aflați sau să știți mai multe despre Seedance 2.0. Hai să mergem mai departe la următorul exemplu. De data aceasta o să facem un POV și o să avem practic primul videoclip, dar o să-l vedem prin ochii mei, să zic așa, a personajului meu și o să folosim așa, caracterul meu și agenții secreți. După care mergem în ChatGPT, luăm promptul nostru și dăm paste. Mare atenție, verificăm să avem setările corecte pentru că aici am schimbat la 10 secunde și hai să facem și un test dacă tot suntem aici. Punem 10 secunde, da, din acest slider putem schimba durata. Verificăm să fie 16:9 de această dată și hai să punem un 480p pentru că e mai ieftin, să vedem și în felul acesta ce rezultat obținem și dăm Generate. Putem să dăm și un Seedance 2.0 Fast, tot 10 secunde, 16:9, tot 480p ca să încercăm să facem o diferență. Dăm Generate. Și avem și cele două exemple cu POV și e foarte bine că am dat și Seedance 2 Fast ca să vedeți și o comparație între cele două modele. Începem cu Seedance 2.0 Fast. Vedem niște probleme deja. Bine, asta e din prompt, puteam să zic să nu se repete personajul din imaginea 1. În rest, not bad. Not bad, adică a păstrat POV-ul, avem look-ul ăsta de action camera. Acum hai să vedem și Seedance 2.0 normal, da? Avem aceeași problemă, dar mult mai mică acum, adică... Avem, da, problema asta cu mine care mă repet, dar acțiunea e mult mai șmecheră în Seedance 2.0. Bun, și mai avem un ultim exemplu și anume Animation și avem pregătite următoarele imagini pentru Animation și anume avem personajul acesta, îl avem pe Decebal, da? Care este într-o scenă ceva de genul acesta, un câmp de luptă, gen, se vede că aici s-au dus niște bătălii grele, dar cu cine se luptă el? Cu un balaur, da? Imaginile astea au fost generate cu Seedream 4.5 sau Seedream 5.0. Nu mai țin minte exact. Important este că au fost făcute cu Seedream în cazul în care vreți să obțineți un look ceva de genul acesta și mergem la Upload Media și pur și simplu selectăm imaginile, Decebal, locația și balaurul. După care mergem în ChatGPT și luăm promptul nostru, pur și simplu dăm copy, la prompt paste, verificăm că totul este în regulă, aici avem un 15 secunde, da, 16:9 și punem 720p pe Seedance 2.0. Hai să vedem, dăm Generate. Și avem și ultimul exemplu, haide să vedem cum a ieșit. Din prima imagine pare ce trebuie. Oh, ok, stați așa să-l punem pe full screen. Ok, arată foarte bine. Anime style, așa. Tare rău de tot. Ia, apare balaurul. La Star Misegetul a venit. Bine. Și când dă cu foc aici e mișto. Tare. Acesta a fost videoclipul, sper că ți-a fost util și acum ai o imagine mai clară despre cum să folosești Seedance 2.0 pentru a crea videoclipuri virale. Nu uita să verifici și cursul AI Influencer Pro, unde intrăm mult mai în detaliu și luăm pas cu pas tot ce trebuie să știi despre generare imagine, video, crearea unui AI influencer și conținut pe social media. De asemenea, te invit și în grupul de Facebook AI România, unde găsești exemple, idei, suport și o comunitate de oameni pasionați de AI
strategy și content creation. Toate linkurile sunt jos în descriere, iar dacă ai ajuns până aici, așa cum ți-am promis, ai acolo și ghidul complet pentru Seedance 2.0. Ne vedem în următorul videoclip. Te salut!